pleacă foarte bine. Fai ce vrei cu el. Bună ziua, oameni buni! Iată-ne din nou la totul despre zmeu. Astăzi o să vorbim despre rezistența unui zmeu. Foarte mulți îmi spun că n-au înălțat zmeul și s-a spart. Da, se poate, dacă nu ești atent, zmeul poate să cadă și să sparge imediat. De aceea o să vorbesc despre rezistența unui zmeu, fiindcă un zmeu trebuie să fie și rezistent. Chiar dacă ajunge într-un copac sau undeva, când te crești, trebuie să recuperezi fără să se strice. Dar trebuie să fie și el bine făcut. O să vă spun astăzi cum trebuie să faceți un zmeu ca să fie foarte puternic și rezistent. Ca să faci un zmeu trebuie să ai hârtie, spetează, sfoară și lipici. Deci să încep cu hârtia. Atenție, hârtia trebuie să fie foarte subțire, deci nu trebuie să fie din carton, că nu se înalță, dar foarte puternică, exact ca un scoci, când vrei să rupe, a zis că nu rupe, și hârtia trebuie să fie foarte tare, nu să fie imediat putredă să se rupă. Sau chiar în aer, sau la prima lovitură de o creangă sau de ceva. Era odată când eram eu mic, se găsea la librărie acea, nu se mai găsește acum, acea hârtie, coală de hârtie cerată, era foarte puternică. Noi eram, am spus, la școală, un an de zile ținea pe caiet acea coală fără să se rupă. Și deci trebuie să ne ghidăm să găsim totuși o coală foarte bună. Contează foarte mult să fie subțire și rezistentă. Dintre aceste două care se găsesc în comerț, mai sunt și de altă, dar atenție să fie de calitate bună, cea de sac e mai puternică decât aceasta. Astea albe sunt foarte multe, deci cum am zis, dimensiuni și multe nu sunt bune deloc. Astea albe sunt foarte slabe, deci e mai bună aceea de sac. În ceea ce privește lemnul, speteaza, trebuie să fie foarte, foarte ușor. Deci luați speteaza și trebuie să o verificați, să vedeți dacă este ușoară, dacă este prea grea, trebuie să fie deci foarte elastică, să nu se rupă. Nu se face așa din orice lemn. Am explicat. Deci verificați lemnul cu care construiți zmeul. Deci lemnul trebuie să fie foarte ușor, tare și foarte elastic. Nu puneți un băț greu, tare și rigid, că acela nu mai este zmeu. Îl stricați. El trebuie să fie foarte, foarte ușor. Și rezistent, bineînțeles. Eu am căutat să fac totdeauna zmeule foarte, foarte ușoare și foarte rezistente. Deci eu de la 5 ani, vecinul meu care era, v-am zis, meșter zmeuraș, vindea zmeul, din asta trăia, m-a învățat foarte, foarte multe, dar pe parcurs mi-am dat seama că un zmeu trebuie să fie ușor și foarte rezistent. Dumnealui avea, deci le făcea foarte frumoase și în general ceilalți maestri, că în fiecare cartier era câte un maestru zmeurar, unde ducea și cumpăra un zmeu, dar ei le făceau frumoase, dar pe parcurs mi-am dat seama că le făcea foarte fragile. Interesul lor era ca să vândă, nu să fie rezistent, să te mai duci să cumperi. Ori eu pe parcurs am schimbat metoda, n-am mai pus nici aceste colțare care le puneau ei, adică ca să nu îngreuneze zmeul, că mulți puneau pe urmă, după ce le povesteam, puneau cu lipici foarte greu și le îngreunau, nu nici se înălța decât la vântare. Și eu am constatat că e mai bine să fie colorate. Iar ei îndoiau aici la 2 cm, nici nu puneau sfoară. Eu am constatat că, de fapt, orice zmeu care îl fac eu, îi pun sfoară pe margine, că dacă lovește ceva, o creangă, ceva, cade, vine jos atunci când vrei să-l înalți și să sparge. Ori sfoara asta îi dă rezistență. Am îndoit la 1,5 cm și am pus ață. Zmeurarii făceau la 2 cm aici, dar ei nu puneau sfoară, nu avea niciun interes. Am pus sfoară, dar acum îi pun ață, că și ața este destul de rezistentă și nu e grea. Eu totdeauna vreau să-l fac cât mai ușor și cât mai puternic. L-am lipit și aici, cât mai era. Uitați, vedeți? Tai aici, o dată. Și în partea asta încă o dată. Deci l-am îndoit pe margine la 1 cm și jumătate și am dat această forță. Bun. Luăm speteaza. De altfel, eu am
revoluționată și zmeul internațional, ăsta, zmeul simplu, așa e, zice internațional, zmeul simplu, eu i-am mai făcut o cută în plus pentru rezistență. Este cum este aceea de acolo. Aceasta este. O să mergem să le înălțăm, o să fac și una de sac. O să văd, e mai tare asta de sac. Dar o să fac după modelul meu. Adică nu mai fac cum le-am făcut pe celălalt, ci o să îndoi aici la 1 cm, aici pe margine, o să văd, bară din model. Așa. Și în partea cealaltă. Tot așa. Tot la 1 cm. La unele chiar le îndoi și le lipesc cu lipici, dar atenție, îl îngreunează și trebuie să-l învăț să-l înalți la vânt tare. Cioaca este cel mai greu de zmeu de înălțat. Fiindcă deci trebuie vântul mai tare la... Mulți aleagă cu el așa, nu se aleagă, meșterul meu zicea, niciodată un zmăura, stă pe loc. Totdeauna când orice zmeu înalță, el trebuie să stea pe loc. Dar cu acesta mulți am văzut cum aleargă cu ele ca să-l mențină în aer. Deci și pe acesta l-am schimbat în bine. Iar la acela de paie am mai adăugat, vedeți aici, și pe mijloc o spetează. Spetezele, adică paiul trebuie să fie un pai foarte sănătos, tânăr, bun și elastic, nu să ia dintr-o mătură veche, putredă, ca să faci acel zmeu. Țin minte că trecea pe stradă mereu un bătrân mătura, zicea, mătura, și ne mai dădea, venea cu un pumn așa de paie și ne dădea nouă ca să facem zmeuri. Și erau de calitate foarte bună, erau groase, foarte ușoare și foarte rezistente acele paie. Pe lângă bătrâna cu borș, mi-aduc aminte, te duceai la 1 kg de borș și dădeai 50 de bani. Mai era moșul, așa ziceam noi, cu semințe, te duceai și dădeai 25 de bani pe cornet. Ți le făcea pe loc. La o mașină cu gaz, n-avea nici butelie. Și spunea, vrei mai multă sare? Ți le dădea calde, foarte bune. Dar mai era cel cu geamul sau spăltingiri care îți făcea oala, sau o cositorea sau îi punea unit. Trecea pe stradă mereu, repar ciubote, deci încălțămintea ți-o repara, venea acasă și ți-o repara, adică schimba, dacă era ruptă, bine, acum se aruncă, nu mai se repară în genere încălțămintea și ți-o repara pe loc acasă. Bani vechi, cazan de aram, cumpăr, erau atâtea, dar unde vreau să ajung? Căci exista, deci în fiecare cartier și cu un zmeurar. La el acasă avea atelierul și te duceai și cumpărai zmeu. În anii 50-70 s-au făcut întreceri cu zmeu, lupta cu zmeul. Toată lumea înălța zmeul, de la mic la mare, toată lumea se juca cu zmeul. Nu exista telefoane, nu exista nimic, nu aveai ce, te jucai cu asta. Țin minte, aveam 2 plomi mari la vecinii mei și când ieșeam din casă, steam la curte, vedeam dacă plopii s-a plecat puțin, dacă frunzele se mișcau. Știam că pot să înalt zmeu în ziua respectivă, dacă nu duceam la fotbal, la volei, jucam 5 pietre, 10 pietre, șah, table, șotron, lapte gros. Așa era atunci, multe jocuri. Sau înălțam zmeul, îl legam de gard, îl făceam așa de performant, că învățasem de mic să fac. Știam să-i fac și garda foarte bine, ca să rămână în aer. Și îl lăsam în aer, legam de gardă și mergeam și jucam fotbal. Și ne uitam noi copiii la zmeurile care le înălțam, ele erau în aer. Ora asta din comenzi în 10 minute cad, dacă nu ai grijă de el. Am arătat cum se leagă soarea la gura zmeului. Până anii 1800 se garda atâcea de jos și cât de sus, venea la jumătate, după care în perioada asta 50-70 zmeurarii au și foarte bine au făcut, au schimbat garda, au făcut-o altfel, ca să poată să fie performant într-o luptă, să poată fi performant zmeu într-o luptă. După care eu mi-am dat seama și am schimbat-o în ultimul timp în mai bine, zic eu. Atenție și la sfoară. Nu aveți ce să faceți, trebuie să cumpărați cea de bumbac, există și cea de cânepă, de mai multe dimensiuni, ca mă refer la grosime. Nu mai există
mi-aducea de la Pionierul și Dâmbovița sfoară de zahăr, care se cosea pantofii cu ea, extraordinară, din 6 fire. 9 puteai să urc fără mașinărie sau din 8. O să vin mai aproape să vi-l arăt. Da, aici se rupe. Mai ales dacă făceai încurcare și o dădeai în ceară, tăia sfoara aceea, chiar mai groasă, așa cât degetul o tăia, era foarte puternică și tăioasă. Deci era încurcare și câștigai mereu cu ea. Mai era sfoara de mătase, pe la librei și peste tot foarte bună, foarte tare, dar acum trebuie să folosim acele sfori. Nu trebuie să fie groasă, fiindcă face bută și când joci, nu mai poți să joci, și nici subțire, fiindcă scapi zmeu. Deci țineți cont de ceea ce am spus eu, ca să faceți un zmeu foarte, nu numai performant, dar trebuie să fie și foarte rezistent. Dacă în cazul cel mai rău s-a spart, nu-l aruncați cum fac unii, deci el se repară. Am și un videoclip și arăt foarte bine cum se repară un zmeu. Poate sparge și e mai, de multe ori se sparge așa și e mult mai grav așa. Uitați cum se sparge, uitați așa, așa, observați? Deci în momentul ăsta chiar mulți îl aruncă, crede că nu se va, dar se repară. Spetează. E puțin mai problematic, dar nici atunci nu e o problemă, mergem înainte. Deci, luăm zmeul, să zicem aici. Uitați, s-a spart. Vedeți? S-a ruspetează. Nici o problemă. De zmeul se poate repara. Nu trebuie să-l arunci. Dacă ai ajuns într-un copac undeva și ai tras, dar nu. Deci și acolo îți faci un coinac și încerci să nu tragi, să-l spargi. Că o să-l scoți de acolo, să poți să-l folosești. Dar în cazul deci în care s-a spart, imediat la fața locului îl repar fără nicio problemă. Dacă s-a spart răul, iei doar în sfetezele și faci altul, mai bun. La zmeurile mici, orice ață este foarte bună, nu se rupe, dar bineînțeles că sunt și ațe, meteoase așa, sunt putrede pur și simplu. Deci căutați să luați o ață mai tare când înălțați zmeurile mici. Există și ață pescărească, dar atunci trebuie să-l faci puțin mai mare. Căci ața nu trebuie să atârne când înalți un zmeu. Deci uitați-vă la videoclipurile mele că eu explic foarte bine orice și dacă îl faci exact cum îmi spun eu, nu ai voie să greșești zmeul. Va ieși un zmeu foarte bun, performant și foarte rezistent. Dacă vreți să învățați cum să face un zmeu, cum să face garda la zmeu, gura zmeului, cum se înalță un zmeu de unul singur, cum te joci cu un zmeu, cum se rupe o sfoară foarte groasă, puteți urmări în cursul meu, Totul despre zmeu, unde veți găsi niște date pe care nu aveți de unde să le luați. Nu mai stă acei zmeurari de altă dată și deci aș vrea ca să învățați, să duceți mai departe tradiția acestui zmeu care de fapt ne reprezintă pe noi, nu acele tucaflețe. Acesta este zmeul nostru.
achiziționați cursul Totul despre zmeu și veți deveni un foarte bun zmeurar. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și dacă doriți dați-mi like și abonare ca să puteți vedea în continuare și alte videoclipuri.